și mă port aspru cu trupul meu și îl țin în stăpânire ca nu cumva după ce am propovăduit altora, eu însumi să fiu lepădat. Sunt oameni care spun că termenul lepădat de aici se referă la pierderea mântuirii. Cu alte cuvinte, Pavel punea probabilitatea ca el să-și piardă mântuirea. Însă acest lucru înseamnă să ignori tot contextul care vorbește nu despre mântuire, ci despre răsplătire. El spune așa, versetul 24. Nu știți că cei ce aleargă la locul de alergare, toți aleargă, dar numai unul capătă premiul? Alergați, dar în așa fel ca să căpătați premiul sau răsplata? Toți cei ce se luptă la jocurile de obște se supun la tot felul de înfrânări și ei fac lucrul acesta ca să capete o cunună, da, răsplata care se poate veștevi. Noi să facem lucrul acesta pentru o cunună care nu se poate veștevi. Eu deci alerg, dar nu ca și cum n-aș ști încotro alerg. Mă lupt cu pumnul, dar nu ca unul care lovește în vânt, ci mă pot aspru cu trupul meu și îl țin în stăpânire ca nu cumva după ce am propovăduit altora. Pavel vorbește despre slujirea lui și răsplătirea pe care urma să o primească ca rezultat al slujirii sale. Pavel nu vorbește despre mântuire, despre proslăvire, despre răpire și așa mai departe. Ci Pavel vorbește despre a fi lepădat de la slujire și a fi lepădat din poziția de slujitor în care el se afla și automat a pierde poziția de slujire și a sluji așa cum nu vrea Dumnezeu înseamnă să-ți pierzi răsplata, nu mântuirea.